Dragilor, bun găsit! Aici lângă mine pe plită fierbe o ciorbă de curcan. O ciorbă din tacâmuri de curcan. Rețeta nu e pe canal pentru că e o ciorbă banală, dar o găsiți pe blog, o să vă las link la descriere dacă sunteți curioși cum o fac. Dar altceva vroiam eu să vă arăt astăzi, pentru că mă pregătesc să îi pun tăieței, m-am gândit să filmez și pentru voi, pentru aceia care nu știu, bineînțeles, rețeta aceasta sau metoda aceasta de a face tăieței, așadar să filmez rețeta de tăieței rapizi. Muncim 2 minute, fierb în 3 minute, sunt pufoși, foarte gustoși, bineînțeles că sunt mai buni decât orice ați putea cumpăra din magazine și mai mult decât atât o să vă arăt că exact cu aceeași rețetă, aceeași tăieței, îi putem folosi și pentru a pregăti ceva rapid la felul 2 sau pentru un desert rapid cu gust de copilărie. Și înainte să trecem la treabă, aș vrea să știu pentru cei care cunosc deja rețeta, cum le spuneți voi acestor tăieței? Pentru că eu când eram mică le spuneam turnăței. Acum m-am mai elevat un pic, le spun tăieței rapizi. Am mai întâlnit denumiri ca tăieței lichizi, tăieței cu punga, tăieței la minut. Poate în zona voastră au o denumire simpatică și tare aș vrea să mi-o spuneți și mie în comentarii. Haideți să ne apucăm de treabă! Ingredientele sunt aceleași ca și la rețeta de tăieței de casă din aluat frământat, acela întins foaie și cu tăieței tăiați subțire, pe care îl avem deja pe canal și o să vi-l las aici în caz că vreți să vedeți și rețeta aceea. Deci avem nevoie de 2 ouă, fie că sunt M sau L, 75 de grame de făină albă, de care o fi de pâine sau cu 3 nule, dacă nu aveți de pâine, și un praf de sare. Cantitățile acestea, deci 2 ouă, sunt suficiente pentru o ciorbă cam de 6 porții. Dacă îi folosiți la felul 2 sau la desert, aș zice că sunt suficienți pentru 2 porții sau poate chiar pentru una dacă sunteți mai pofticioși. Cum procedăm? Spargem cele 2 ouă într-un vas, punem peste ele un praf de sare, apoi le batem puțin cu o furculiță cât să le spumăm foarte puțin, nu ca la prăjituri, ci doar să se combine albușul cu gălbenușul. Turnăm apoi făina în timp ce amestecăm continuu cu furculița și să nu vă speriați dacă la început se vor forma ceva cocoloașe. Și eu am cocoloașe aici, după cum vedeți. Continuați să amestecați energic cu furculița și veți vedea că într-un final făina se încorporează și veți avea un aluat suplu și omogen. Cam așa trebuie să arate aluatul, ca o smântână mai groasă. Curge, dar nu e totuși foarte fluid. Mai departe ne trebuie o pungă mai groasă, eu am să folosesc un poș de plastic, dar e bună și o pungă dintr-un plastic mai gros, mai rezistent. Nu folosiți pungile acelea foarte subțiri care sunt pentru sandvișuri. Ne trebuie un plastic mai gros care să reziste, să nu plesnească atunci când îl presăm cu mâna. Și punem tot aluatul pe care l-am făcut, îl punem în pungă. Poșul meu are și fermoar sau zip. Bineînțeles, dacă folosiți o pungă obișnuită, o răsuciți sau chiar puteți să o și înnodați la capăt. Mai ales la poșuri, o racletă de plastic face minune, adună toată compoziția frumos și curat. Indiferent că e poș sau că e pungă, trebuie să tăiem un colț pe unde să curgă aluatul. Acum, dacă faceți supă sau ciorbă, poate doriți niște tăieței mai subțiri, mai ales având în vedere că ei se îngroașă destul de mult la fiert. Dacă doriți să-i faceți pentru felul 2 sau pentru desert, atunci pot fi și mai grosuți, ba chiar parcă sunt mai gustoși când sunt mai groși un pic. Eu am tăiat colțul poșului la o grosime de 3 mm. Dacă faceți supă sau ciorbă, adăugați tăieței la final în ultimele minute de fierbere, la ciorbă după ce ați pus sucul de roșii. Deci după tăieței nu mai urmează decât verdeața și atât. Turnați tăieței apăsând mai mult sau mai puțin după cât de scurți sau de lungi vreți să-i faceți.
Poate că la ciorbe, știu eu, îi vreți mai scurți ca să poată fi luați ușor în linguriță. Nu vă faceți griji, turnați-i fără probleme pentru că nu se vor lipi unii de alții, totuși turnați așa unde vedeți spații libere în oală. La început ei se duc la fund, pe măsură ce se îmbibă cu zeama din oală, se vor ridica la suprafață. Turnați tot conținutul pungii, dați focul la mic și acoperiți oala cu un capac. Lăsați tăieței să fiarbă doar 3 minute, nu-i fierbeți în exces pentru că se înmoaie prea tare și ia uitați-vă cât sunt de frumoși, de pufoși și de cârlionțați. Iar așa arată o farfurie generoasă cu ciorbă de curcan cu tăieței rapizi de casă, foarte pufoși, foarte fragezi și delicioși. Haideți să vă dau acum și alte idei cu acești tăieței rapizi. Puneți apă la fiert ca pentru paste, apă cu un praf de sare. Când fierbe apa, turnați tăieței așa cum i-am turnat și în ciorbă, tot cu punga sau cu poșul. Lăsați-i să fiarbă 3 minute, apoi îi scurgeți într-o sită și îi clătiți cu apă rece. Topiți unt în tigaie, puneți aici tăieței și amestecați-i cu blândețe ca să nu se rupă pentru că sunt foarte fragezi. Și mai departe nu aveți nevoie decât de puțină telemea rasă sau parmezan ras sau un cașcaval. Eu nu aveam în casă atunci când am filmat decât un cașcaval afumat și sincer nu m-am așteptat ca această combinație de tăieței rapizi, tăvăliți în unt și presărați cu cașcaval afumat să fie atât, dar atât de bună. Tăieței fragezi și moi cu gustul acela intens de cașcaval afumat sunt ceva deosebit și merg de minune la o cină lejeră. Ce mai puteți face? Puteți face lapte cu tăieței, așa cum ați face și cu tăieței cumpărați. Nu uitați să puneți, bineînțeles, un praf de sare, zahăr, puțină vanilie și veți avea cel mai bun desert. De data aceasta am făcut tăieței ceva mai scurți și uitați că arată ca niște melcișori cu lapte. Absolut delicios! Varianta mea preferată de desert cu tăieței rapizi este combinația de zahăr, mac măcinat și coajă rasă de lămâie, de la o lămâie nestropită firește. Puteți să tăvăliți tăieței și prin unt, dar pentru mine nu e nevoie. Combinația aceasta este ceva de vis. Dacă nu vă place macul, încercați cu zahăr, poate fi zahăr brun, de exemplu, miez de nucă tocat mărunt și scorțișoară cât de multă vă place. Încă o combinație cu gust de copilărie, un desert foarte simplu și foarte bun. Dragilor, sper că v-am inspirat, abia aștept să-mi spuneți în comentarii cum au ieșit tăieței voștri. Vă îmbrățișez cu drag, până data viitoare, numai bine!